Aici. Aici vine cimentul. Mai adu. Papă. Papă. Uite aia. Nu mai trebuie? Și-ți mai aduc. Așa, mă, tată. Așa, mari. Două mari. Da. Mari. Uite și mari. Da. Aici vine ciment făcut. Ia. Ia. Așa. Și două mici. Uite aici. Mici. Bagă la perete acolo. Două mici. Poftim. Încă una mică. Aici Așa. vine cimentul nostru. Aici vine cimentul nostru. Făcut. Vedeți? Gata. Ia să mai merge una? Dă două mari. Nu ia aia, ia ala. Dă două mari. Să vedem că punem și noi până acolo. Uite mare la acolo. Era bine așa. Lângă tine. Da, dacă pui două mari, uite până în magazin. Ce să tot ciment aici. Pune de la mici așa invers. Că la ce să mai pui? Că aici trebuie cimentul nostru. Că e treaba ta. Ia de una mare cu asta. Ia. O spui mare. Ia, na. Da. Ce fac? Da. Mai dă mare. Da. Vezi? Și aici ce-ți fac? Vezi cimentul nostru. Da, e bine așa. Trage de ușă, ia, deschide. Da, trebuie să fiți în ciment. E bine. Vezi? Aici vine zi plus. Și ai. Cum e, mă, băiatul? E bine, mă? Da, e bine. Unde-ți mai pui? Pe la ce mai pui pe magazin? Pe la ce mai pui magazin? Ia mâna acolo, ia. Ca să fie lângă aia, să nu mai tot. Ba da, te duc, mă.